după foarte mult timp de când n-am mai filmat Counter-Strike, jucăm de această dată Counter-Strike, dar nu jucăm cel cu respawn, zic așa, ca să ne respawneze repede. Mi-am cumpărat o lampă care se vede foarte luminos, mi-a dat prin spate. Bun, acea lampă nu este a mea, fiindcă este a lui sorul meu, fiindcă și-a luat o lampă, zic așa. Okay. Să ne dăm niște de-asta. Ok, deci asta dată o să luăm pe partea asta, gen. Holy fucking shit. Cred că vine ea după noi. De sincer, e mai greu să joci fără respawn. Holy. Puteți vedea că se vede foarte bine. Stați puțin să intrăm pe un server de respawn. Bă, și am revenit. Ok. Bă, știam că l-are skin de ăla de-a nostru și de-a lui ălalt. Deci știam, puteam să jur că nu-i de-a nostru. Da, vroiam să văd dacă-i sau nu. Puteți vedea că este serverul cel vechi, ăsta cu arme din CSGO. Holy fucking shit. Ok, n-am mai jucat de mult. Asta e de-a nostru. Am uitat că sunt terorist și nu polițist. Ui, vine tipul. Fuck. N-am mai jucat de mult timp Counter-Strike, că ba nu mai juc să mă joc. L-am rupt. Bă, ce s-a mișcat ăla, ești nebun? Poate va apărea un nou episod de Slither, eu? După ce n-am mai filmat, abia, parcă alaltă ieri am filmat Slither, eu? Ok, este de nostru. Parcă alaltă ieri am filmat Slither.io. Mi-a zis foarte mulți prieteni de la școală să mai filmez Slither.io. Poate va apărea încă un episod astăzi. Prietenii mi-a zis că și FIFA 15, prea târziu am dat, și FIFA 15 sau 16, scrieți-mi în comentarii dacă sunteți de acord. Ok, tipul l-am rupt. Ok, l-am văzut pe tipul ăla de-a nostru. Ui, fac, ce trântă i-am dat la tipul ăla, ești nebun. Avem 4 cu 0 sau 4 cu 8. Nu m-am uitat bine. Stai, frate, că sunt eu aici. Ok. Cred că apreciați-le de Counter-Strike, ultimul episod. Ui, fac. Pe amândoi am lovit. 3, 4. L-am buguit. E acolo un tif. Hai, bă, că o da prin zid ăla. Puteți vedea că avem cuțit din CSGO. Avem cuțit din CSGO. Ok. Sunt cam mulți înăuntru aici. Deci ăla ce are skin-ul de terorist, am vrut să zic, de terorist. E foarte bun, frate, dar uitați și voi cu vin ăștia. Dar câți mai suntem? 7 player contra 6 player. Băga-mea și picioreta, că stau în tunel, bă. Mic Beckham.
Aici am căștile. Bă, like-ul nostru. Da, și bun, cam atât acest episod din seria noastră de Counter-Strike. Nu uitați să apăsați butonul de like, să strângem cât mai multe like-uri. Eu am fost Paul și noi revedem data viitoare. Pa, pa!